Slăvit să fie Dumnezeu, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Vreau să citim de o lucrare frumoasă despre Domnul Isus și în Ioan 12, de la 44 până la 50, prima oară, și apoi vom citi de la Fapte despre Apostolul Petru. Iar Isus a strigat: cine crede în mine, nu crede în mine, ci în Cel ce m-a trimis pe mine. Și cine mă vede pe mine, vede pe Cel ce m-a trimis pe mine. Eu am venit ca să fiu o lumină în lume pentru ca oricine crede în mine să nu rămână în întuneric. Dacă aude cineva cuvintele mele și nu le păzește, nu eu îl judec, căci eu n-am venit să judec lumea, ci să mântuiesc lumea. Pe cine mă nesocotește și nu primește cuvintele mele, are cine l-o sândi. Cuvântul pe care l-am vestit eu, acela îl va osândi în ziua de apoi. Căci eu n-am vorbit de la mine însumi, ci Tatăl care m-a trimis, El însuși mi-a poruncit ce trebuie să spun și cum trebuie să vorbesc. Și știu că porunca Lui este viața veșnică, de aceea lucrurile pe care le spun așa cum mi le-a spus Tatăl. Amin. Zic ca Dumnezeu să te binecuvânteze. Nu rosti cuvinte la întâmplare. Pentru ce a venit Isus? Zice, cine crede în mine, nu crede în mine, zicea Isus, ci în Dumnezeu care l-a trimis pe Isus. Și spunea, El a venit să fie o lumină și astăzi poate fi o lumină pentru tine și pentru mine și pentru oricine vrea și vine la El. Zicea Isus, ca oricine crede în mine să nu rămână în întuneric. Și spune clar Isus că El, versetul 47, dacă aude cineva cuvintele mele și nu le păzește, nu eu îl judec, căci eu n-am venit să judec lumea, ci să mântuiesc lumea. Astăzi, încă la ora aceasta, Isus vrea să te mântuiască și să mântuiască pe oricine. Dacă nu asculți cuvintele Lui, nu El te judecă. Eu n-am venit să judec lumea, spune. Astăzi încă nu e judecat, orice ai face. Dar gândește-te că vine o zi. Dacă astăzi îți vorbește Isus, poate mâine nu o să-ți mai poate vorbi deloc și te împietrești și atunci mergi la o sândă veșnică. Pentru că va veni în ziua de apoi, cuvântul, zice, care l-am vestit eu, acela va vă osândi. Spune clar aici. Pe cine mă nesocotește și nu primește cuvintele mele, are cine l-o sândi, cuvântul. Adică ce ai spus cu gura ta, dacă ai spus o cară, se scrie, să știi. Dacă ai spus o jignire, dacă ai spus fratelui tău prostule, nebunule, toată ziua tâmpit, toată ziua te mâni din toate motivele. Cuvântul care l-a vestit Isus, că o sândi lucrurile acestea. Dacă nu te-ai pocăit de lucrurile acestea, cu ele te duci la judecată și judecata va fi dreaptă în ziua de apoi. Dar, deocamdată, pentru oricine de pe pământ, Isus este mântuire. Și vreau să citim despre un om care a înțeles foarte clar două caracteristici ale unei biserici vii. Știți care este? Naște suflete și lucrează în alte adunări. Astea sunt două caracteristici ale unei biserici vii și avem o pildă, un exemplu în biserica primară, în Fapte, capitolul 2, versetul 37, cei dintâi creștini. După ce au auzit aceste cuvinte, ei au rămas străpunși în inimă și au zis lui Petru și celorlalți apostoli, fraților, ce să facem? Până la versetul 41. Petru le zice, pocăiți-vă, le-a zis Petru, și fiecare din voi să fie botezat în numele lui Isus Hristos spre iertarea păcatelor voastre, apoi veți primi darul Sfântului Duh. Căci făgăduința aceasta este pentru voi, pentru copiii voștri și pentru toți cei ce sunt departe acum, în oricât de mare număr îi va chema Domnul Dumnezeul nostru. Și cu multe alte cuvinte mărturisea, îi îndemna și zicea, mântuiți-vă din mijlocul acestui neam ticălos. Cei ce au primit propovăduirea lui au fost botezați și în ziua aceea, la numărul ucenicilor, s-au adăugat aproape 3000 de suflete. Ce lucrare măreață și minunată! Câtă bucurie în cer pentru un suflet care se pocăiește! Bucurie mare în cer, îngerii cântă. Și Petru a înțeles, n-a mai întrebat, Doamne, de câte ori, a spus la un moment dat, Doamne, de câte ori să iert pe fratele meu? Adică, practic, tu zici, eu am o limită și eu te tot iert. Nu. Știți care e să fie limita? Ce s-a întâmplat ieri, s-a mâniat pe mine, m-a jignit, eu am trecut peste. Domnul să-i binecuvânteze. Ce s-a întâmplat alaltăieri, ce s-a întâmplat azi, am fost jignit, am fost umilit, am trecut peste. Să poți să ai tăria aceasta, nu, de câte ori să iert, zicea Petru atunci. N-a fost destul de călit, dar după aceea vedem un om extraordinar, un om care a înțeles porunca lui Isus, că El n-a venit să judece lumea, ci să mântuiască lumea. Și Petru a înțeles mesajul și a spus, după ce a avut predica aceea, au rămas străpunși în inimă și au vrut să se pocăiască și s-au pocăit 3000 de oameni. Zic ca Dumnezeu să ne binecuvânteze. Mai citim și de la Fapte, capitolul 2, versetul 42 și 43.
încă o dată, ei stăruiau în învățătura apostolilor, în legătura frățească, în frângerea pâinii și în rugăciuni. Fiecare era plin de frică și prin apostol se făceau multe minuni și semne. Deci prima oară, caracteristica, ziceam, ale unei biserici vii este că naște suflete și lucrează în alte adunări. Și aici vedem deja cum au început să lucreze. Deci stăruiau în învățătura apostolilor, adică tot ce au zis Iisus făceau în legătură frățească, în frângerea pâinii și în rugăciuni, și fiecare era plin de frică și prin apostoli se făceau multe minuni și semne. Deci apostolii au înțeles. Iisus le-a spus, în numele meu, citim de la Marcu, capitolul 14. Apoi le-a zis, Marcu 16, versetul 15, trimiterea celor 11, erau 11 atunci, doar în fapte a venit lucrarea și au fost al 12-lea. Iisus spune, duceți-vă în toată lumea și propovăduiți Evanghelia la orice făptură. Cine va crede și se va boteza va fi mântuit, dar cine nu va crede va fi osândit. Și aici, versetul 17, iată semnele care vor însoți pe cei ce vor crede în numele meu. Vor scoate draci, vor vorbi în limbi noi, vor lua în mână șerpi, dacă vor bea ceva de moarte nu-i va vătăma, își vor pune mâinile peste bolnavi și bolnavii se vor însănătoși. Deci oamenii aceștia, apostolii, după ce au propovăduit Evanghelia, au făcut și semne și minuni în numele lui Iisus, pentru că l-au crezut pe cuvânt pe Iisus și îmi place atât de mult. Citim și de la Fapte, capitolul 15, versetul 36, ce mai făcea Pavel și Petru și toți apostolii și tu și ce trebuie să facem. Uitați ce. Versetul 36. Pavel cercetează bisericile. După câteva zile, Pavel a zis lui Barnaba să ne întoarcem și să mergem pe la frații din toate cetățile în care am vestit cuvântul Domnului, ca să vedem ce mai fac. O altă caracteristică foarte frumoasă, aceasta, a doua, este aceasta. Să ne mergem să vedem ce mai fac frații. Să le purtăm de grijă, să stăm aproape de ei. Acolo unde am propovăduit Evanghelia, acolo unde s-a făcut lucrarea lui Dumnezeu, să vedem ce mai fac. Asta vrea Dumnezeu, ca să vezi și tu ce mai fac alții, să îi cercetezi. Dumnezeu să ne binecuvânteze. La vorbirea lui Petru s-au născut 3000 de oameni. Dacă s-au născut 3000 de oameni, nu poți să-i lași așa. Trebuie să-ți pese mai departe, să fii ca un păstor bun de oi care își cercetează oile. Și într-un îndemn anterior ziceam că le cercetează uneori cu nuiaua. Și oaia nu e obraznică și nu zice de ce mă bați, pentru că e păstorul care are dreptul să cerceteze și așa. Dar te poate cerceta Dumnezeu cu mari bucurii și cu semne și cu minuni. Zic ca Dumnezeu să te binecuvânteze, să stai la dispoziția lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu vrea ca poate să naști și tu suflete, să spui altora, mântuiți-vă din mijlocul acestui neam ticălos. Pentru că se potrivește foarte, foarte se adresează și națiunilor noastre, din vremea noastră. Reciteți din 44, Iisus a strigat, cine crede în mine, te îndemn înaintea lui Iisus, crede în Iisus. Că dacă crezi în Iisus, nu crezi în Iisus, crezi în Dumnezeu care l-a trimis pe Iisus. Și în 1 Ioan, dacă vreți, vă recitesc atât de mult, îmi place, spune cuvântul Domnului atât de frumos. 1 Ioan, capitolul 5. Versetul 9. Dacă primim mărturisirea oamenilor, mărturisirea lui Dumnezeu este mai mare și mărturisirea lui Dumnezeu este mărturisirea pe care a făcut-o El despre Fiul Său. Cine crede în Fiul lui Dumnezeu are mărturisirea aceasta în El. Cine nu crede pe Dumnezeu îl face mincinos, fiindcă nu crede mărturisirea pe care a făcut-o despre Fiul Său. Și mărturisirea aceasta este aceasta, Dumnezeu ne-a dat viața veșnică. Și această viață este în Fiul Său. Cine are pe Fiul are viața, cine n-are pe Fiul lui Dumnezeu n-are viața. Și poate te întrebi, ce să fac ca să am pe Fiul lui Dumnezeu? Versetul 7. 3 sunt care mărturisesc în cer, Tatăl, Cuvântul și Duhul Sfânt. Și aceștia 3 una sunt. Versetul 8. Și 3 sunt care mărturisesc pe pământ, Duhul, apa și sângele. Și acestea 3 sunt una în mărturisirea lor. Primește botezul, legământul, fă legământ cu Iisus. Și Domnul te va binecuvânta cu viață veșnică. Amin.